Hristos a înviat, iubiți credincioși. Astăzi, după rânduiala Părintelui nostru, trebuie să citim Sfânta Evanghelie de la Ioan, capitolul 12, versetele 36 la 47, din Faptele Apostolilor, capitolul 18, versetele 22-28 și vom continua cu psalmii 63 și 64. Haideți să citim mai înainte cuvântul scurt de învățătură care l-a extras de la Sfântul Nicolae Velimirovici. Și zice așa: răsucește capul fiecărei zile, așa încât să slujească sufletului tău. Umple-o cu suflarea Duhului Dumnezeesc din tine, care păvățuiește la tot binele. Dacă nu vei face aceasta, te va mototoli ca pe o cârpă și te va da cu capul în prăpastie, asemenea unui torent năvalnic pe care neștiutorii nu se pricep să-l întoarcă spre moara lor, ci coboară pe lâhău. Așa e vremea vieții noastre pe pământ. Pe înțelepții îi mântuiește și îi ridică pe aripi, iar pe nebunii doboară și îi răstugulește în prăpastie. Unora le sluzește, pe alții îi stăpânește. Vremea e pentru unii așa, unii șa, iar pentru alții călăreți. Din scrierile Sfântului Nicolae Velimirovici. Și acum să citim din Sfânta Evanghelie. Cât aveți lumina, credeți în lumină, ca să fiți ai luminii. Acestea le-a vorbit Iisus și plecând s-a ascuns de ei. Și deși a făcut atâtea minuni înaintea lor, ei tot nu credeau în el. Ca să se împlinească cuvântul prorocului Isaia pe care le-a zis: Doamne, cine a crezut în ceea ce a auzit de la noi și brațul Domnului cui s-a descoperit? De aceea nu puteau să creadă că iarăși a zis Isaia. Au orbit ochii lor și a împietrit inima lor, ca să nu vadă cu ochii și să nu înțeleagă cu inima, și ca nu cumva să se întoarcă și eu să-i vindec. Acestea a zis Isaia când a văzut slava lui și a grăit despre el. Totuși și dintre căpetenii mulți au crezut în el, dar nu mărturiseau din pricina fariseilor, ca să nu fie izgoniți din sinagogi, căci au iubit slava oamenilor mai mult decât slava lui Dumnezeu. Iar Iisus a strigat și a zis: Cel ce crede în mine nu crede în mine, ci în Cel ce m-a trimis pe mine. Și cel ce mă vede pe mine, vede pe Cel ce m-a trimis pe mine. Eu, lumină, am venit în lume, ca tot ce crede în mine să nu rămână în întuneric. Și dacă aude cineva cuvintele mele și nu le păzește, eu îl judec, căci n-am venit ca să judec lumea, ci să mântuiesc lumea. Din Faptele Sfinților Apostoli. Și coborându-se la Cezarea, s-a suit la Ierusalim și îmbrățișând biserica a coborât la Antiohia. Și stând acolo câtva timp, a plecat străbătând pe rând ținutul Galatiei și Frigia, întărind pe toți ucenicii. Iar un iudeu cu numele Apolo, Alexandrin de neam, bărbat iscusit la cuvânt puternic, fiind în Scriptură, a sosit la Efes. Acesta era învățat în calea Domnului și arzând cu Duhul grea și învăța drept despre cele despre Iisus. Cunoscând numai botezul lui Ioan, și l-a început să vorbească fără sfială în sinagogă, auzindu-l, Priscila și Agvila l-a luat cu ei și i-a arătat mai cu deamănuntul calea lui Dumnezeu. Și voind el să treacă în Ahaia, l-au îndemnat frații și au scris ucenicii să-l primească. Și sosind în Corint, a ajutat mult cu harul celor ce crezuseră, căci cu tărie în fața tuturor, el îi înfrunta pe idei, dovedind din Scripturi că Iisus este Hristos. Psalmul 63. Auzi, Dumnezeule, glasul meu, când mă rog ție de la frica vrăjmașului, scoate sufletul meu. Acoperă-mă de adunarea celor ce viclenesc, de mulțimea celor ce lucrează fără de lege, care și-au ascuțit ca sabia limbile lor și ca niște săgeți aruncă vorbele lor veninoase, ca să săgeteze din ascunzișuri pe cel nevinovat. Fără de veste îl vor săgeta pe el și nu se vor teme, învârtitu sau în gânduri rele,
Grăit au ca să ascundă curse spus sau cine ne va vedea pe noi. Iscodit au fără de legi și au pierit când le iscodeau, ca să pătrundă înăuntru omului și în adâncimea inimii lui. Dar Dumnezeu îl va lovi cu săgeata și fără de veste îl va răni, că ei singuri se vor răni cu limbile lor. Tulburatul sau toți cei ce au văzut pe ei și s-au temut tot omul. Și-au vestit lucrurile lui Dumnezeu și faptele lui le-au înțeles. Veseli se va cel drept de Domnul și va nădăjdui în el și se vor lăuda cu toții cei drepți la inimă. Ție ți se cuvine cântare Dumnezeule în Sion, ție ți se va împlini făgăduința în Ierusalim. Auzi rugăciunea mea către tine, tot trupul va veni. Cuvintele celor fără de lege ne-au biruit pe noi și nelegiuirile noastre tu le vei curăți. Fericit este cel pe care l-ai ales și l-ai primit. Locui va în curțile tale. Umple-ne vom de bunătățile casei tale. Sfânt este locașul tău, minunat în dreptate. Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor magilor pământului și a celor de pe mare departe. Cel ce gătești munții cu tăria ta, încins fiind cu putere, cel ce turbură adâncul mării și vuietelor varului ei, tulburase vor neamurile și vor spăimânta pe cei ce locuiesc marginile. De semnele lui, ieșirile dimineții și ale serii le vei veseli. Cercetat-ai pământul și le-ai adăpat pe el, bogățile lui le-ai mulțit. Râul lui Dumnezeu s-a umplut de apă, gătit ai hrana lor, că așa este gătirea ta. Adă apă brazdele lui, mulțește roadele lui și se vor bucura de picături de ploaie răsărind. Vei binecuvânta cu luna anului bunătății tale și câmpiile tale se vor umple de roade grase. Îngrășa se vor pășunile pustiei și cu bucurie dealurile vor împinge. Îmbrăcatul sau pășunile cu oi și văile se vor înmulți grâul, vor striga și vor cânta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătosul. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi păcătosul. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, ajută-ne pe noi păcătoși. Amin, amin, amin.